Salutare, oameni buni! Astăzi ne jucăm episodul 2 din Knight's Edge. Nu vreau să dau cosmetics. Wow! Ce chestie! Thumbs up! Așa, așa. Nu, locked. A, da. Weapons. Ce chestia asta? Close. Ok, deci vreau neapărat să facem un match aici. Ăsta e primul match adevărat, nu e cu bot sau ceva. Sper să nu pice iar camera, adică să nu pice iar înregistrarea, să nu pice filmarea. Pentru că nu am chef. Nu m-am mai jucat de mult jocul ăsta. Dar eu trebuie să stau departe. What the fuck se întâmplă? Ajutor. Haide. Stai acolo. Ce, Doamne, se întâmplă? Haide, omoară-l. Haide. Ce, Doamne, se întâmplă? E greu. Haide. Dacă... Haide. Hai. Mai repede. Hai. Că trag și eu cu joltbow-ul meu. Next room unlocked. Ok. Păianjenii aceștia. Sunt echipe adverse acum? What? Că nu mi-am amintesc asta de pe tabletă. Eu nici nu prea am învățat pe tabletă și tableta nici măcar nu prea e aici. Dar în fine, n-am mai postat de mult din cauza că nu am mai avut telefonul. Dar nu contează. De ce nu mă lasă să ies? Să intru de fapt. Aha, fix unde nu trebuie. Am nevoie de viață. Îmi trebuia un melee. Se mișcă păianjerul. Îți trebuie o săgeată bună. N-am apăsat pe ăla, vă jur eu. Sau poate am apăsat. Asta e cel mai greu boss din joc. Știu că nu vă pare atât de greu. Am lovit o cutie. Dar este extrem de greu. E cel mai greu boss din joc de până acum. Nu fix pe mine. Uite că se uită după tine. Asta e chestia lui. Și după aia te vede și se mișcă. Și se și mai mișcă. Mai trebuia melee-ul ăla. Haide. Săgeata aia de maro. Nu pe mine. O să fie extrem de greu. Unde e? Să-ți arăt și eu armele mele. Easy peasy. Sorry pentru toată armălaia asta. Haide, mai puțin. Mai puțin. Hai mă, mai puțin. Haide. Boss defeated. Wow, your team wins. Next. Vreau să mai băgăm să vedem ce mai avem la PS. Proving Grounds. Training 2. Unlocked. A feature quest. A feature shop. Feature parties. Și sabia aia. Pretty battles. Hai să îi dăm open. Primul nostru chest. Wow! Asta e cea mai tare armă pe care o aveam eu pe jocul de pe tabletă. Dash, what? Gear, weapons, level up, upgrade. Au, ce mă doare. Extra power. Ok. Pe și cu X. Vreau asta. Equip. Cea mai tare armă. Să băgăm un match odată, că nu mai avem pin. Adică mai avem, dar în fine știți ideea. Ok,
Haide. Nu mă mișc. Trebuie mă apăra. Hai, că ăsta e cel mai OP item pe care l-am acum. Easy peasy. Bat atât de ușor oamenii ăștia. Îi bat atât de ușor. Nu știu de ce mă doare, cred că am alergat prea mult. Nu știu, dar n-am alergat azi deloc. Este ora, nu știu, vreo aproape 2. Și eu n-am alergat. E tot într-un fel de dimineață. Vreau arma asta pe care să... Muci. Ok. Asta e greu. Doamne, e greu. Doamne, e extrem de greu. Haide. Ei, tot XP-ul e al meu. Că am făcut tot asta. Easy peasy. Ce ușor a fost. Grozav, n-am ajuns aici niciodată. Huiani. Dar sunt grei boși ăștia. Haide. Să nu mor. Au. Hai. Dacă eu moară prietenii mei înainte de căcaturile astea. Haide. Trebuie să-i batem și pe ea. Haide. Easy peasy. Mult XP pentru mine, pentru că i-am bătut pe ceilalți. What? Nu mă pot mișca. Nu-mi spune că mai e un boss acum. What? Ăsta e cel mai greu boss acum, ăsta e cel mai greu. Haide. Stai în locul. Nu mă poți prinde. Haide, stăm aici. Au! Hai la spate. Cât damage dă superul meu? Îți dau cât de mult super pot. Hai, mai mult damage! Doamne Iisuse Hristoase. Hai, mă, dă doar atât de puțin. Haide, mai puțin. Cât de mult XP a dropat. Și l-am luat tot eu. Wow, next. O să luăm chestiile noastre și o să închide videoclipul. Pentru că nu mai prea mai am ce. Ăsta e pesul. Wow, multe opening-uri. Next, nu prea ne interesează. Battle Pass, unde? Complete the Battle Pass and Pass by earning tokens. Earn tokens by completing quests and playing matches. Okay, collect. Mai am. Haide, open. Next. Wow, next. Update to Joel the Bow. Și de asemenea mai avem și acest tip. Bam. N-ar trebui să mă mai grăbesc acum. Rewards, quests. O să facem asta în următorul episod. Shop. Ce avem? What? Nu înțeleg. Ce doamne a fost asta? Ori 10. Ce e asta? Guild of Rocksat Arena 2. Hai mă, pe bune, partiurile unde sunt? Watch ads. Get rewarded. Ok, nu prea mai... Ce e asta? Parties. Join with code, create code. Da, nu e de... Sper că aveți o zi bună și pa.